presence of the Lord is here to refresh us. Prezența Domnului aici să ne împrospăteze. There are times of refreshing. Sunt timpuri de împrospătare. They come forth from the presence of the Care Lord. vin din prezența Domnului. And the Lord is telling you right Și El now, îți spune ție acum take a drink. să bei. Take a drink from my Să spirit. bei din Duhul meu. Take a drink from my Să bei din presence. prezența mea. Be refreshed in Să fii me. împrospătat în mine. Just like Samson had fought a great battle Așa cum Samson s-a luptat o luptă mare and he was exhausted. și a fost obosit, extenuat. He thought he was going to die because of S-a thirst. gândit că o să moară din cauza setei. But he cried out to the Lord. Dar a strigat înspre Domnul. And the Lord caused a rock to split Și open. Domnul a făcut încât o stâncă să se desfacă în două. And water began to flow out from Și the apa a rock. început să curgă de acolo din stâncă. And they named that place Și au numit acel loc the rock of the crier. piatra celui care strigă. During this În time, acest timp we are crying out to the ne Lord strigăm către Domnul in prayer, în rugăciune, in în fasting. post. And He is causing Și El face springs to well up încât râuri de apă vie să țâșnească. so that we can drink Pentru ca noi să putem să bem and be refreshed from și His să fim presence. împrospătați în For prezența all Lui. those who are battle Pentru weary, toți aceia care sunt obosiți din cauza luptei, for all of those who are pentru fatigued, toți aceia extenuați, the Lord is saying, drink Domnul of me spune, beți din mine and you will be și refreshed veți fi and împrospătați you will be și strengthened. veți fi întăriți. We shared last time about King Hezekiah, Data trecută am vorbit despre împăratul Ezechia and his name means și strengthened. numele lui înseamnă întărit. God strengthened. Dumnezeu întărește. And God is strengthening everyone who is Și weak. Dumnezeu întărește pe toți aceia care sunt slabi. He is strengthening all of those who are tired. Întărește pe toți aceia care sunt obosiți. And it tells Și ni us se spune in 2 Chronicles în 30, 2 Cronici 30 as they came together to keep the feast of unleavened că bread, așa cum au venit împreună ca să țină sărbătoarea, that there was great a gladness. fost o bucurie mare And the Levites and the și priests leviții și preoții praised the Lord day by l-au day, lăudat pe Domnul în fiecare zi, singing with all of their might unto the Lord. cântând cu toată puterea lor înspre Domnul sărbătoarea azimilor. And Și Hezekiah Ezechia spoke a encouragingly vorbit încurajând to all of the Levites tuturor leviților who showed good skill care aveau pricepere in the service of the în Lord. slujirea Domnului. Now, here they were Aici erau ei, praising the Lord lăudând pe Domnul every single în day. fiecare zi. They were singing with all of their strength to the Cântau cu Lord. toată puterea lor către Domnul. They were using all of their resources, Își all of their foloseau abilities. toate resursele, toate abilitățile. They were using their Își gifts. foloseau darurile lor. And Iar Hezekiah, Ezechia, who was their care king, era împăratul lor, came and spoke encouragingly to a them venit și a vorbit cu încurajare lor because of all of their good din skill cauza abilităților lor in the service of the Lord. în slujba Domnului. As I was meditating on this passage, Așa cum am cugetat la acest pasaj, I was thinking about how people in m-am ministry gândit la cum oamenii în slujire need au encouragement. nevoie de încurajare. They need others to come alongside of Au them nevoie ca și alții să vină lângă ei, to speak words of să encouragement. le vorbească lor cuvinte de încurajare. One of the main purposes of prophetic Unul ministry dintre scopurile principale ale slujirii profetice is este encouragement. încurajarea. As you speak encouragement, you are actually giving courage to other people Așa cum tu vorbești încurajare, tu de fapt dai curaj altor oameni who before were afraid, cărora înainte le era teamă, timid, erau timizi, maybe they were shaking, poate tremurau, but as you speak forth the word of dar encouragement to așa cum le them, vorbești lor cuvânt de încurajare, courage begins to fill their heart. curaj începe să le umple inimile. Boldness begins to fill them. Îndrăzneală începe să-i umple pe
ei. Everyone who is in ministry needs to be Toți encouraged. care sunt în slujire trebuie să fie încurajați. Last time I told you about how we all need a Barnabas in our Data lives. trecută v-am vorbit despre cum noi toți avem nevoie de un Barnaba în viețile noastre. He's the son of El encouragement. este fiul încurajării. But we all need to be a Barnabas for someone Dar noi else. toți trebuie să fim un Barnaba pentru altcineva. De Usually, obicei, it's the people who aren't doing anything, oamenii care nu fac nimic, who are sitting on the care sidelines, stau undeva pe margine, who have time to care au criticize vreme să critique, those who are actually doing pe the aceia work. care de fapt lucrează, It's usually the sunt de spectators obicei spectatorii who can talk all kinds of bunk about the players who are out in the care field. pot să spună tot felul de lucruri rele despre jucătorii ce pe teren. But those who are busy working, Dar aceia care sunt ocupați muncind, those who are actually doing the aceia ministry, care de fapt împlinesc slujirea, don't have time to sit and to analyze what the others are nu au doing. vreme să stea să analizeze ce fac alții. They are too busy Sunt prea ocupați doing what God has called them to făcând ceea do. ce Domnul i-a chemat pe ei să facă. Paul said in 1 Pavel a spus în 1 Corinthians Corinteni, 15, în capitolul 15, 58, în versetul 58, therefore, my beloved brothers, be steadfast, immovable always, abounding in the work of the Lord, knowing that in the Lord your labor is not in vain. de aceea, frații mei iubiți, fiți tari, neclintiți, sporind totdeauna în lucrul Domnului, știind că lucrarea voastră în Domnul nu este zadarnică. If I would just have to pick one verse Dacă ar trebui să aleg un verset, that's like the foundational care e verse ca și versetul de temelie for those who are in ministry pentru aceia care sunt în slujire, and encouragement for those who are o in ministry, încurajare pentru cei ce sunt în slujire, it would be this ar verse. fi acest verset. After he talks all about the resurrection from the dead, După ce vorbește despre învierea dintre cei morți, about how Jesus is really alive, despre cum Domnul Iisus este viu, he comes with this El encouragement. vine cu această încurajare. De Therefore, aceea, my beloved brothers, frații mei iubiți, whenever Paul wrote, he always wrote with such warmth, ori de câte ori Pavel a scris, a făcut-o cu atât de multă căldură, with such care. cu purtare de grijă. He was writing to people who were dear to him. Scria oamenilor care erau dragi lui. He was writing to his beloved, Scria celor care erau prea iubiți. his sons, Fiii lui, his daughters, fiicele lui, his family. familia And lui. he addresses them as my beloved Și li se brother. adresează ca și frații mei iubiți. Be steadfast. Fiți tari, Be immovable. neclintiți. Actually, both of those De words fapt, ambele cuvinte mean the same thing. înseamnă același lucru. Stand where you are Rămâi unde ești and do not be moved from that și place. nu te mișca din locul ăla. No matter how much the wind blows, Indiferent cât de tare bate vântul, no matter how much the waves cât come, de mari sunt valurile, no matter how violent the storm cât de is, violentă e furtuna, stand. rămâi în picioare. And after you've done all things to Și după ce ai stand, făcut toate lucrurile pentru a rămâne în picioare, keep on standing. continuă să rămâi în No picioare. matter how much people are speaking against Indiferent cât you, de mult oamenii vorbesc împotriva ta. no matter how many enemies you have, Indiferent cât de mulți vrăjmași ai avea. if you know God has called you to that Dacă place, tu știi că Domnul te-a chemat la acel loc, if it is a ministry that you have received from dacă Him, este o slujire pe care tu ai primit-o de la El, not from a nu man, de la un om, then do not allow anything to move you from that nu place. îngădui nimic să te miște din acel loc. Always, Întotdeauna, in every în season, orice in anotimp, every different în time, orice timp diferit, abound in the work of the Lord. să sporiți în lucrarea Domnului, Be overflowing să dați peste in the work that you're doing for God. un lucru pe care îl faceți pentru Domnul. Not just bringing forth a little Nu fruit, doar să aduceți un pic de roadă, but bringing forth
abundant Dar să fruit. aduceți o roadă îmbelșugată. More fruit. Mai multă roadă. That's how you give glory to the Așa Father. aduci glorie Tatălui. Don't be satisfied with a little bit of Să fruit. nu fii satisfăcut cu puțină roadă. The Lord wants to bring multiplication to your Domnul ministry. vrea să aducă înmulțire slujirii tale. He wants you to always El abound vrea ca tu întotdeauna să fii din belșug in the work that you're doing for the în Lord. lucrul pe care tu îl faci pentru Domnul. Know that the labor that you are doing for the Să Lord știi că lucrarea pe care tu o faci pentru El is never in nu vain. e niciodată zadarnică. You are not a boxer fighting against the Ești air. un boxer care se luptă cu aerul. You are a person with purpose. Ești un om cu scop. You have a specific strategy. Tu ai o strategie specifică. There is a goal that you have before Este your un eyes. scop care îl ai în fața ochilor tăi. Maybe some people you ministered to Poate unii oameni la care tu le-ai slujit aren't serving the Lord nu anymore. mai slujesc pe Domnul. It doesn't matter. Nu contează. The seeds that you planted in their lives, Semințele pe care tu le-ai pus în viețile it lor was not in vain. nu au fost în zadar. The times you had to wake up early in the morning to come to church. Timpurile acelea în care a trebuit să te trezești dis de dimineață să vii la biserică. Maybe you had to drive to get to another Poate a town. trebuit să conduci să mergi într-un alt oraș. It's not in Nu vain. sunt în zadar. Even if right now Chiar dacă acum you're not seeing the fruit of nu it, vezi roada acelor but lucruri, it will bring forth eternal dar fruit. va aduce o roadă veșnică. Even if you cast your bread on the Chiar dacă water, tu ți arunci pâinea pe apă, after many days, pe multe zile, it will return to se va you. întoarce la tine. Because nothing that you do for the Pentru că Lord nimic din ce tu faci pentru is Domnul ever in e vain. vreodată în zadar. Even if there are moments in your Dar life dacă sunt momente în viața when you feel ta like you have to start over again când te from simți că zero trebuie să pornești iar de la zero in your în ministry, slujirea ta, but still, dar totuși nothing that you do for the nimic din Lord, ce faci pentru none Domnul, of your labor for Him niciun pic din munca ta pentru El is ever in nu e vain. niciodată în zadar. These words of Paul Aceste cuvinte ale lui Pavel remind me of something that a prophet said mi-amintesc de ceva ce un proroc a spus to King Asa. împăratului Asa. He came to him and he A venit says, la el și a spus: "But you, dar tu, take courage. încurajează-te, Do not let your hands be weak, să nu lasă ți se slăbească mâinile tale, for your work will be rewarded." căci lucrarea ta va fi răsplătită. Your work Munca ta will receive a reward va from the primi Lord. o răsplată de la Domnul. Allow your hands to be strengthened. Mâinile tale, lasă-le să se întărească. Like Ca Nehemiah, și Neemia, when he was busy working on the wall, când el era ocupat muncind pe ziduri and Sanballat, Tobiah, and his other enemies came to speak against și him. Sanballat și Tobia și ceilalți vrăjmași au venit să vorbească împotriva lui. Again, Din nou, they had time to ei criticize au avut vreme să critique. because they weren't doing Pentru că ei anything. nu erau pe ziduri acolo. They weren't doing Ei nu anything. făceau nimic. But Nehemiah, Dar Neemia, he was doing something el for the făcea Lord. ceva pentru Domnul. And he said Și a spus that his enemies came to try to weaken his că hands. vrăjmașii lui au venit și au încercat să-i slăbească mâinile. But he stopped and he Dar el prayed. s-a oprit și s-a rugat. He said, "Now, O Și a zis: Lord, acum, o Doamne, strengthen my hands." întărește-mi mâinile. The enemy wants to weaken your Vrăjmașul hands. vrea să slăbească ție mâinile. But as you are praying right Dar now așa to the cum tu te Lord, rogi către Domnul, you're saying, "God, tu spui: strengthen Doamne, my hands." întărește mâinile. Even as you're praying and Așa cum te fasting, rogi și postești în acest timp, sometimes you can just lift your hands up uneori to poți doar Lord să-ți ridici mâinile către El and say, "Lord, și strengthen să my zici: Doamne, hands." întărește-mi mâinile. You are the God who Ești strengthens. Dumnezeul care întărește. You strengthen my hands Tu for the work. întărești mâinile pentru lucrare. But you, Dar tu, take courage. încurajează-te. Do not let your hands be weak, Nu lăsa să ți se slăbească mâinile, for your work will be căci rewarded. munca ta va fi răsplătită. That is a good word E un right there. cuvânt bun acolo. In Acts chapter 5, În Faptele Apostolilor, în capitolul 5, I was reading this recently and it was a real rhema.
Am citit de acolo recent și a fost un rem adevărat I say pentru God's mine. wanting to speak to Și am us zis, from Domnul ne here. va vorbi de acolo. The apostles, the 12, were arrested and put in prison by the Sanhedrin Apostolii au fost arestați și puși în închisoare de către Sinedriu. because it says that the high priest rose up Spune că marele preot s-a ridicat and all who were with și him, toți care erau împreună cu el, that is the party of the adică Sadducees, partida saducheilor, because they were filled with pentru jealousy. că erau plini de invidie. If you are in ministry, Dacă tu ești în slujire, get ready for people to be jealous să of you. fii pregătit ca oameni să fie invidioși pe tine. Jealousy makes people do all kinds of weird Gelozia îi things. face pe oameni să facă tot felul de lucruri prostești. People can even go insane because of Oamenii jealousy. pot chiar să nebunească din cauza geloziei. Don't look for logic Să nu cauți logică when it's about a jealous când person. când ai de-a face cu un om gelos. And it says that they arrested the Că au apostles arestat pe and apostoli they put them in the public prison. și au aruncat în închisoarea comună. But during the night, an angel of the Lord opened the prison doors and brought them out. Dar un înger al Domnului a deschis ușile închisorii noaptea, i-a scos afară și le-a zis: Go and stand in the temple and speak to the people all the words of this life. duceți-vă, stați în templu și vestiți poporului toate cuvintele vieții acesteia. Now, if you would Acum, just humanly analyze Dacă this, tu într-un mod uman ai analiza acest lucru, the worst place that the apostles could have gone cel mai rău loc unde apostolii ar fi putut să meargă was in the temple. era în templu. That is where it would be the quickest discovered where they were. Acolo s-ar fi descoperit cel mai repede unde se aflau ei. It was the most public place they could be. Era locul cel mai public unde ei ar fi putut să fie. The high priest and the others of the Sanhedrin would have very quickly heard the news of where the apostles were. Marele preot și ceilalți din Sinedriu ar fi auzit foarte repede de unde se aflau apostolii. But the angel said to them, Dar îngerul le-a spus: go and stand in the temple. merge și stați în templu. Because the safest place you can Pentru be că cel mai sigur loc unde tu poți să fii is where God has called e you. unde Domnul te-a chemat pe tine. It doesn't matter if there is a war going Nu on contează there. dacă e război acolo. It doesn't matter if there are all kinds of Nu pestilence and contează dacă sunt tot felul sickness. de boli în acel loc. The safest place you can be Cel mai sigur loc unde tu poți să fii is in your calling. este în chemarea ta. Go and stand in the temple. Du-te și stați în templu. Like Paul said, Așa cum Pavel a spus, be steadfast, immovable. fiți tari de nemișcat. Go and stand. Mergeți și rămâneți în picioare. And don't allow anything to move you from that Și nu place. lăsați ca nimic să vă mute din acel loc. And speak to the Și people vorbiți oamenilor all the words of this life. cuvintele acestei vieți. Do the ministry that I have called Să you to pliniți do. slujirea la care eu v-am chemat să mergeți. Because when you are in your Pentru că atunci ministry, când tu ești în slujirea there will ta, be life va in fi it. viața acolo. There will be words of Vor fi life cuvinte de viață that are coming acolo, through care vin you prin tine, into the lives of în people. viețile oamenilor. And of course, Și desigur, they found out where the apostles ei au were. descoperit unde erau apostolii They said they're not in the prison și au anymore. zis nu mai sunt în închisoare. Where did they go? Unde s-au dus? Then they quickly heard Și repede au auzit, they're in the temple. sunt în templu. So they sent some guards to Așa go că au and bring trimis them. niște paznici să meargă să-i aducă. But the guards would not touch Dar them paznicii nu-i atingeau, because they were afraid of the pentru că people. le era teamă de norod. Actually, De fapt, the wisdom of the Lord, înțelepciunea Domnului it wasn't human nu era wisdom, înțelepciune omenească. for them to go in the most public place that they could possibly Ca ei be, să meargă în locul cel mai public unde ei ar fi putut să where fie, everyone would see unde them. toți îi vedeau. Now, Acum, the Sanhedrin needed to be careful what they did with them. Sinedriul trebuia să aibă grijă de ce făcea cu ei. It wasn't in secret. Nu a fost în taină. They couldn't just deal with it Nu quietly. puteau să se ocupe de ei doar așa pe ascuns. And Peter and the other apostles Și say, Petru și ceilalți apostoli au spus, you be the judge.
voi să judecați. Is it better for us to obey God or to obey E mai man? bine de noi să ascultăm de Dumnezeu sau de om? That's called a rhetorical Aceasta question. este o întrebare retorică. Because of course it's better to obey Pentru că God. sigur că e mai bine să asculți pe Dumnezeu. So to make a long story Să short, scurtăm această întâmplare. they beat them. I-au bătut, They warned them not to speak in the name of Jesus i-au anymore. avertizat să nu mai vorbească în numele Domnului Isus And they sent them out. și i-au trimis de acolo. And the apostles went on their Și way, apostolii s-au dus pe drum, rejoicing that they had been counted worthy of suffering for the name. bucurându-se că au fost socotiți vrednici să sufere pentru numele Domnului. And it says Și spune that every day că în fiecare zi, in the temple în templu, and from house to și din house, casă în casă, they did not cease teaching and preaching that Christ is Jesus. nu încetau să învețe pe oameni și să răspândească vestea bună că Isus este Hristosul. Where were they when those men came to bring them back? Unde erau ei când oamenii aceia au venit să-i ducă de acolo? They were right in the Erau în temple. templu. They were right where the angel had told them to be. Exact unde îngerul le-a spus lor să meargă. Those guards said, Acei paznici au spus, look, the men whom you put in prison are standing in the temple and "Uite, teaching the people. oamenii pe care voi ați pus în închisoare sunt în templu și învață poporul. They were right where God had called them Ei to au be. fost exact unde Domnul i-a chemat pe ei să fie. And where did they stay after Și unde that? au rămas și după? Every În day, fiecare zi they were right where the angel had erau told them to exact be. unde îngerul le-a spus lor să In fie. the temple În templu and from house to house. și în casă. They did not cease teaching Ei and nu s-au preaching oprit să învețe și să predice that Christ is că Jesus. Isus este They kept Hristosul. speaking to the people Continuau să vorbească the oamenilor words of this life. cuvintele acestei vieți. Don't let anything push you out Să of your nu lași calling. nimic să te împingă pe tine afară din chemarea ta. Don't let anything Să move nu you lași nimic să out te miște pe tine afară of your ministry that God has din given to you. slujirea la care Domnul ți-a dat-o pe ție. After you've done all to După ce ai stand, făcut toate ca să rămâi în picioare, keep on standing. continuă să rămâi în picioare. Keep on Continuă being să steadfast, fii puternic, being immovable statornic, nemișcat in your work for the în Lord, lucrul tău pentru Domnul. because you will receive a Căci vei reward. primi o răsplată. He is your El reward, este răsplata ta. and He will give you many Și El îți va da rewards. ție multe răsplăți. Ministry Slujirea can be a pretty lonely poate să place. fie un loc destul de singuratic. They've done many Am studies făcut multe studii that say that usually care spun că de obicei 20% of the people 20% din oameni do 80% of the work. fac 80% din muncă. Many times De multe ori, in a family, într-o familie, there can be an older child poate să fie un copil mai mare who's better behaved, care e mai cu minte, who doesn't receive as much attention from his care parents nu primește așa de multă atenție de la părinți. because the little children are more Pentru că copiii problematic. mai mici sunt mai problematici. And the parents just think, oh, the older child, he'll be fine, he'll take care of Și himself. părintele crede că copilul ăsta mai mare e bine, o să se descurce el. Especially if there's a child who's sick in a Mai ales family. dacă e un copil care e bolnav într-o familie. The other children can get neglected many Ceilalți copii times. de multe ori pot să fie neglijați foarte ușor. This happens very Asta se often. întâmplă adesea. And then the child who's the well-behaved Și pe urmă child copilul care e copilul cu minte feels se neglected, simte neglijat, feels rejected respins, because he's not getting pentru că attention. el nu primește And atenție. even that child can start Și acting acel out copil chiar poate să înceapă pe urmă și el să fie obraznic, just to get attention doar from să his parents. primească atenție de la părinții lui. A lot of times Adesea, in the în church, biserică, the same thing can happen. același lucru se poate întâmpla. There can be the more O să fie well-behaved copiii children, mai cuminți, those who are in ministry, aceia care sunt slujire, those who are doing all the work, aceia care fac toată munca, who feel care neglected se simt neglijați, because there are some other pentru people că sunt alți oameni who demand more care attention cer mai multă atenție, because they have so many că au problems. așa de multe probleme. And as pastors,
we Ca și try pastori, to noi pay încercăm să fim attention atenți. not just to the children who are sick or Nu doar la not well copii care behaved. sunt bolnavi sau obraznici. We try to pay attention Să also fim atenți și to those who are doing la all the aceia work. care fac toată munca. But it takes an effort Dar e nevoie de un efort pentru asta. because that's normally how it Pentru happens. că normal așa se întâmplă lucrurile. There's an old song Este un cântec vechi by Randy Newman descris de Randy Newman. called It's Lonely at the Top. Care spune singuratic sus în vârf. That's the name of the song. Acesta este titlul cântecului. It's lonely at the top. E singuratic sus în vârf. And this is kind of a truth that is universally Acesta este accepted. un fel de adevăr acceptat universal. People who are successful, Oameni care au succes, people who are in care leadership, sunt în conducere, oftentimes adesea feel se lonely simt singuri or they are alone. sau sunt singuri. There's a difference between loneliness and being alone. Este o diferență între singurătate și a fi singur. But many times people who are at the Dar top adesea oameni care sunt în vârf experience both of them. le experimentează pe ambele. They've even done studies about Ei au loneliness, făcut chiar studii cu privire la singurătate and they said that loneliness increases the odds of early death și au spus că singurătatea crește riscul unei morți premature by cu 20%. 20%. Loneliness has a serious effect on the human Singurătatea soul, are un efect serios asupra sufletului uman and not only. și nu doar. In an interview that took place in 2016, Într-un interviu care a avut loc în anul 2016, 5 years after he took over for Steve Jobs, 5 ani după ce a preluat conducerea de la Steve Jobs, the CEO of Apple, CEO de la Apple, Tim Cook, Tim Cook, spoke about how it is a vorbit despre cum to este run one of the world's most famous să companies. conduci una dintre cele mai faimoase companii din întreaga lume. He said, El a it's zis, sort of a lonely job. Un fel de slujbă singuratică. People in ministry oftentimes Oamenii în slujire are adesea alone sunt singuri or they feel sau lonely. se simt singuri. In the time of În Elijah, timpul lui Ilie, Jezebel Izabela killed the prophets of the a Lord. omorât prorocii Domnului. And we are told that Obadiah took 100 Și se prophets spune că Obadia a luat 100 de proroci and put them in groups of 50 și in a two different pus caves. în grupuri de câte 50 în două peșteri diferite. Sometimes even the cave represents being alone. Uneori chiar peștera însăși reprezintă a fi singur. But probably Dar probabil, later on, mai târziu, Jezebel also found those 100 Izabela a prophets. găsit și pe aceia 100 de proroci. Because when Elijah came and stood before the people of Pentru că Israel, atunci când Ilie a venit și a stat în fața poporului evreu, he said, even I el a only zis, eu singur am left a prophet of the am Lord. rămas ca și proroc al Domnului. But Baal's prophets are 450 men. Dar prorocii lui Baal sunt 450 de bărbați. It's not easy Nu e ușor when there's când 450 sunt 450 who are coming against you care vin împotriva ta and you are one alone. și tu ești unul singur. But Elijah Dar Ilie could do so much even by a putut să himself. facă așa de mult chiar și el de unul singur. Some of the times Uneori, when I was working by când myself, munceam singur, when I was left alone to când am minister, fost lăsat singur să slujesc, I could feel sorry for myself. puteam să mă simt că îmi pare să fie milă de mine. I could start saying, it's not Aș fair. fi putut să spun, nu-i corect. Why did everyone leave De me? ce au plecat toți? But now I Dar say, acum spun, I can do a lot by eu pot să myself. fac mult de unul singur. Even if there's no one else to help Chiar me. dacă nu-i nimeni care să mă ajute. Even if it's just me and the Chiar Lord. dacă-s doar eu cu Domnul, I can do a lot. pot să fac mult. Remember the story of one of David's mighty Vă men? amintiți întâmplarea cu unul dintre vitejii lui David? Shammah was his name. Shama. The Philistines gathered together Filistenii s-au adunat la oaltă. where there was a plot of ground full of lentils. Era un teren, o bucată de pământ plină de linte.
And all of the other men fled from the Și toți ceilalți Philistines. bărbați au fugit din calea filistenilor. But Shammah stood Dar his Șama a ground. rămas acolo pe acea bucată de pământ. He remained El strong, a rămas tare, immovable. de nemișcat He kept his ground. și a ținut pământul And he made the Philistines run și a away. făcut pe filisteni să fugă. You can do a lot Poți să alone. faci mult singur. You're stronger than you Tu ești think mai you are. tare decât te gândești că ești. You're more capable than you Ești mai think you are. capabil decât te gândești că ești. Elijah, all by himself, Ilie de unul could singur rebuild the a altar. putut să reconstruiască altarul. He could bring a sacrifice to Să the aducă o Lord. jertfă Domnului. And he could call fire Și să down from cheme foc heaven. să vină din cer. All by himself. Totul de unul singur. And the one Și acela, defeated the 450. unul a învins pe cei 450. What did Jonathan say? Ce a zis Ionatan? The Lord is not restrained Domnul nu e limitat by saving by many or by prin a few. aduce scăpare prin mulți sau prin puțini. Pastor Jeff shared an example recently. Pastorul Jeff a împărtășit un exemplu recent. When he was a boy, Când el era băiețel, his father brought him to their church tatălui l-a adus la el la biserică for a work day. la o zi de lucru. They got there early in the S-au morning, dus acolo de vreme de dimineață and there was only a few old men who came there to work. și erau doar 3 bărbați în vârstă care au venit acolo să muncească. And Pastor Jeff, as just a little boy, Pastorul Jeff, doar ca un băiat, he wanted to say, a vrut să spună: "Where's everyone else? unde sunt toți ceilalți? Why didn't they all come to work De ce too?" nu ori veni și el la lucru? But as soon as he opened his mouth, Imediat ce și-a deschis gura, his father tatălui came a venit and he dug his thumb și-a into his pus shoulder. degetul așa tare în numărul lui He understood. și-a înțeles: Be quiet. taci din gură, Don't say nu anything. zi nimic. So Așa că they brought little Jeff l-au dus pe micul Jeff into the bathroom la baie and they gave him a mop și i-a dat un mop and they said, "Clean everything with this și a mop." zis: curăță tot de aici cu mopul. He said he cleaned Zic, all of the curăța peste tile. tot, toată gresia. He cleaned up on the O walls. curăța și sus pe perete. He cleaned in the O sinks. curăța și chiuvetele. He cleaned in the O toilets. curăța și WC-urile. Everything with that Tot o mop. curățat cu mopul ăla. And he said, "I learned an important Și am lesson zis, that am day. învățat în ziua o lecție importantă. It's not important who didn't Nu e come. important cine n-a venit, What's important who came." important e cine a venit. Another example Un he alt shared exemplu recently. care l-am împărtășit recent. Jane has gone through a year's treatment for bone cancer. Jane a trecut printr-un tratament pentru cancer la oase de 1 an de zile. Her immune system was brought down to zero. Sistemul ei imunitar a fost adus jos la zero. And they had to basically rebuild Și her au immune trebuit, de system. fapt, să-i reconstruiască sistemul imunitar. She had to do all of her childhood A trebuit să-și vaccines facă again. iarăși toate vaccinele din copilărie. Everything. Totul. And one day, Și într-o zi, Jane couldn't find anyone to help with the children's Jane program. nu a putut să găsească pe nimeni care să ajute la programul pentru copii. So Jane said, "I'm going to go." Așa că Jane a zis: mă duc eu. Pastor Jeff Și said, pastorul Jeff i-a spus: "Are you sure that's e wise? sigur că e înțelept. Because children Pentru că copiii are like little Ca și buckets of germs. găleți pline de germeni. Are you sure that's E wise?" sigur că e înțelept. And Jane said, Și Jane a spus: "Well, I don't have anyone else to păi help." nu e nimeni altcineva care să ajute. Wow, Wow, what an example. ce exemplu. She's already Ea deja over 60, are 60 și white hair. fără alb. She said, "I'll go do A it." zis: mă duc eu și fac. Without whining, without Fără să se complaining, plângă, fără murmură. să murmure. She said, "I'll go do A it." zis: mă duc eu și fac. You can do a lot. Poți să faci mult. Even you by yourself, you Chiar can do tu a de lot. unul singur poți să faci mult. Some of the times, the Uneori- only one who can
Singurul strengthen you care te poate întări pe tine is the Lord Himself. e Domnul And însuși. that's why in ministry, De aceea în it's slujire so important to keep your relationship with the Lord e așa de strong. important să ții relația ta cu Domnul puternic. You have to be able to receive from Tu Him trebuie să poți să primești de la El. so that you have something to give Ca să further. ai ceva să dai mai departe. Jesus said, whoever remains in S-a me zis, oricine rămâne în mine and I remain in și Him, eu rămân în He El, will bear much El fruit. va duce multă roadă. I've seen people get burned out in Am văzut ministry oameni care au ajuns să fie doborâți în slujire because they neglected their devotional pentru că life. și-au neglijat timpul lor devoțional. They keep on Tot giving, continuă să dea, but they forget to go to dar receive uită să meargă să primească, so that they have something to ca give. să aibă ceva ce să dea. So they get down lower than Așa că ajung mai empty. jos decât gol. They don't remain Nu rămân in the vine în viță to bring forth fruit. pentru a aduce So they start roadă. looking at their life Așa că încep să se uite la and they say, viețile my lor leaves are looking și dry. spun, frunzele mele arată uscate. My grapes are looking how they look towards the end of the Strugurii season. mei arată ca și la sfârșitul anotimpului, They look like raisins ca și niște stafide, because they haven't pentru stayed că nu au rămas in the vine, în viță, connected to Him. conectați la El. When David Când David and all the people who were with și him, tot poporul care era cu el, their wives, their children had been stolen. soțiile lor, copiilor au fost furate, All of their wealth was stolen from toată them. bogăția a fost furată. They lifted up their voices and Și-au wept ridicat glasurile și au plâns until they had no more strength până to când weep. n-au mai avut putere să plângă. And they talked about stoning David to Și au death. vorbit despre a-l omorî pe David cu pietre. And it says that David was greatly Și distressed, spune că David a fost foarte necăjit. for the people spoke of stoning Deci poporul him, vorbea ca să-l omoare cu pietre. because all the people who were bitter in Pentru că soul, tot poporul care era amărât în suflet, each for his sons and his fiecare daughters. pentru fiul lui și fiica lui. But David, Dar David strengthened himself s-a întărit in the Lord his în God. Domnul Dumnezeul lui. In one translation it Într-o says traducere David spune David encouraged s-a himself încurajat pe sine însuși in the Lord his în God. Domnul But Dumnezeul lui. actually what it says in the Și original ce spune language acolo în original, is David fastened on to the Lord. ce că David He s-a seized, prins, he grabbed s-a on to the prins de Lord. Domnul He wasn't going to let go. și nu-i dădea drumul. He found his strength Și a in the Lord găsit tăria lui în Domnul. when nobody else was there to Când strengthen nimeni him, altcineva nu era acolo să-l întărească. when his own men had become his Când enemies. chiar bărbații aceia ai lui au devenit vrăjmașii lui. He and the Lord, El și Domnul. that was enough for him in that Acela a moment. fost destul pentru el în acel moment. He strengthened S-a himself. întărit pe He sine encouraged însuși. himself. S-a încurajat pe el. He grabbed a hold of the S-a Lord prins de Domnul. and he said, Lord, I'm not letting go Și a of zis, you. Doamne, nu-ți dau drumul. Elijah, Ilie he said, a spus, I've been very jealous for the Lord, the God of hosts, am fost gelos pentru Domnul Dumnezeul oștirilor, for the people of Israel căci poporul Israel have forsaken your ți-a covenant, uitat legământul, thrown down your a altars, aruncat, a distrus altarele tale and killed your prophets și with the ți-a sword. omorât prorocii cu And sabia. even I only am left. Doar eu am rămas. And they seek my Și life ei caută să-mi ia viața, to take it away. ca să mă omoare. In that În moment, acel moment, he was the only prophet left. el era singurul proroc rămas. That's what he was talking about. Despre asta vorbea el. Do you know that Paul actually quotes Elijah Știți că de fapt Pavel îl citează pe Ilie in Romans 11? în Romani 11. He says in verse 3, do you not know what the scripture says of Elijah, how he appeals to God against Israel? Doamne, nu știți în versetul 3, In verse 2, actually. în sorry. versetul 2, Dumnezeu
Nu știți ce Dumnezeu, cum zice în Scriptură, locul unde vorbește despre Ilie, cum se plânge el lui Dumnezeu împotriva lui Israel. Lord, they have killed your prophets. They have demolished your altars. And I alone am left and they seek my life. Doamne, pe prorocii tăi i-au omorât, altarele tale le-au dărâmat. Am rămas eu singur și caută să-mi ia viața. But what is God's reply to him? Dar ce spune răspunsul dumnezeiesc? I have kept for myself 7,000 who have not bowed the knee to Baal. I-am păstrat 7.000 de bărbați care nu și-au plecat genunchiul înaintea lui Baal. So too at the present time, Tot așa și în timpul de acum there is a remnant este o rămășiță chosen by grace. potrivit alegerii harului. God had to open Elijah's eyes Domnul a trebuit să deschidă ochii lui Ilie. to see there aren't maybe other prophets right să vadă now, că poate nu sunt alți proroci acum, but there are potential dar prophets. este un potențial de proroci. There are sons and daughters Sunt fiici și fiice that you can raise up to be pe care poți prophets. să-i ridici să fie proroci. There are 7,000 Sunt 7.000 who have not kissed care Baal. nu au sărutat pe Baal. They have not been intimate with Care nu au Baal. fost intimi I cu have Baal. kept them for Ce myself. Domnul i-am păstrat pentru mine însumi. And then God spoke to him Și also Domnul de asemenea îi vorbește about those that he would anoint to be kings, despre aceia care urma să-i ungă să fie împărați and Elisha, who he would anoint to be his și Elisei care successor. urma să-i fie succesor. He got his eyes off himself Și atunci a ridicat ochii de pe sine însuși and he put his eyes on the next și a pus generation. ochii pe generația care venea. He gave him a vision for the I-a future. dat o viziune pentru viitor. That is how God also can deal with loneliness in our Așa lives. Dumnezeu se ocupă de singurătate în viețile He noastre. said, lift up your Zice, eyes. ridică-ți ochii, Look at the harvest. uită-te la seceriș, It is ripe all around e you. gata în jurul tău, Lift up your eyes ridică-ți ochii, and see there are să vezi că sunt 7,000. 7.000, There is a că remnant. este o rămășiță. So it is today. Așa este There și is a astăzi, remnant este o rămășiță. chosen by grace. Aleasă prin har. God has a people, Dumnezeu are un popor. and He will even provide El se va îngriji people for de ministries oameni pentru slujiri where there were lacks unde before, erau lipsuri înainte, where there were voids, unde where erau goluri. God is going to raise up Dumnezeu va people ridica to oameni step in and să to pășească, fill those places să umple because acel loc, He has chosen them by His pentru că grace. El i-a ales prin harul său. Even this day, Chiar și astăzi, He has a remnant. El are o rămășiță. In Isaiah În 10, Isaia 10, verse 21, în versetul 21, a remnant will return, the remnant of Jacob, to the mighty God. For though your people Israel be as the sand of the sea, only a remnant of them will remain. Destruction is decreed, overflowing with righteousness. o rămășiță, rămășița lui Iacov se va întoarce la Dumnezeu cel puternic. Chiar dacă poporul tău Israel ar fi ca nisipul mării, totuși numai o rămășiță se va întoarce, căci nimicirea este hotărâtă, făcând să se reverse dreptatea. Paul also quotes these verses in Pavel Romans. citează de asemenea aceste versete în Cartea A Romani. remnant will O return. rămășiță se va întoarce. That's speaking of those Asta 7,000, vorbește despre cei 7.000, those chosen by acei grace, aleși prin har, a new o generation, generație nouă, those who have not been aceia corrupted, care nu au fost corupți, those who God has set aside for aceia pe care Himself, Dumnezeu i-a pus deoparte pentru El who însuși, have not yet been care revealed. încă nu au fost descoperiți, They are still sunt hidden, încă ascunși, but God is going to bring dar them, Dumnezeu îi va aduce pe ei and God is going to raise și them up El îi va ridica by His prin grace. harul Său. Aleluia. God Dumnezeu wants to release vrea să encouragement aducă încurajare to those who are in celor ministry. ce sunt în slujire. Jesus said, Iisus a spus, behold, the hour is coming. iată a sosit ceasul, Indeed, it has come chiar a venit, when you will be scattered, când veți fi risipiți, each to his own home, fiecare la casa lui, and you will leave me alone. și mă veți lăsa pe mine singur. Yet I am not Și alone, totuși eu nu sunt singur, for the Father căci is with Tatăl este cu mine. Even if you feel like you're Chiar alone, dacă te simți că ești singur, you're never really nu alone, ești niciodată cu adevărat singur, because
The Father is Pentru că with you. Tatăl este cu tine. The presence of the Holy Spirit is Prezența with you. Duhului Sfânt este cu tine. And even when you feel like it's lonely at the top, Și când te simți că e singuratic acolo în vârf, even when you feel like in când te ministry, simți în slujire, maybe like you're că alone, poate e singur, you're not alone. tu nu ești singur. The Father's with you. Tatăl este cu tine. Jesus said Iisus a spus in another place, într-un alt loc, He who sent me is with me. Cel care m-a trimis pe mine este cu He mine. has not left me El alone nu m-a lăsat singur. because I always do Pentru că what întotdeauna pleases fac Him. ce face lui plăcere. Jesus knew He had this knowledge of the constant presence of the Father. Iisus a știut, a avut această cunoștință a prezenței Tatălui constantă. God wants us also Dumnezeu vrea ca noi de in our asemenea, în ministries slujirile to have noastre, a constant să awareness avem o conștientizare of the constantă presence of a God. prezenței lui He is Dumnezeu. with us. El este cu David noi. said, I always put the presence of the Lord before David my a spus, eyes. întotdeauna pun prezența Domnului în fața ochilor mei. To be an awareness of His Să fim presence. conștienți de prezența Because Lui. it's in His Pentru presence că în prezența that Lui there is refreshing. este împrospătare. It's in His presence prezența Lui that we can drink of the living Putem să bem waters. din acea apă vie. That there comes forth times of Că vin refreshing timpuri de împrospătare from the presence of the din Lord. prezența Domnului. It can refresh you Poate să te împrospăteze pe tine more in a mai moment mult într-o clipă in the presence of the în Lord. prezența Domnului. Because it's a type of Pentru că e un refreshing fel de that împrospătare goes all the way down into your care spirit, merge adânc în Duhul tău, in your heart, în inima in your ta, soul, în sufletul in your tău, whole în person. întreaga ta There is ființă. refreshing in His Este presence. împrospătare în prezența Lui. So I say to Așa că you, spun ție, de therefore, aceea, my beloved brothers and sisters, preiubiții mei, frați și surori, be steadfast, immovable, fiți tari, nemișcați, always abounding întotdeauna din belșug in the work of the în Lord, lucrarea Domnului, knowing that in the Lord știind că în Domnul your labor is never in vain. spori întotdeauna în lucrul Domnului, știind că lucrarea voastră în Domnul nu este Your zadarnică. ministry is important. Slujirea ta este Your importantă. ministry is valuable. Slujirea ta este valoroasă. Your ministry will be rewarded. Slujirea ta va fi răsplătită. Everything that you do for the Tot ce Lord faci pentru Domnul will have an eternal va avea impact, un impact veșnic and it will bring forth și a great va harvest. aduce un seceriș bogat. Amen. Amin.